Procesul de producție a unei ferestre începe cu pregătirea profilului pentru operațiunea de depitare. Profilele folosite de compania Aplast sunt marca Rehau. Pentru executarea ferestrelor este nevoie de tăierea profilelor la dimensiunile specificate în proiectul de tâmplărie întocmit în magazin. Procesul este complet automatizat. Odată cu tăierea profilului sunt create și găurile de drenaj. Simultan cu debitarea profilului este debitată și armătura care va fi introdusă în profil. Toate ferestrele Aplast, indiferent de dimensiuni, au în interiorul profilului armătură din oțel. Acest fapt îi conferă o rezistență sporită în timp și o durată de viață mult mai mare. Ferestrele încep să prindă contur după această operațiune care presupune lipirea profilelor care alcătuiesc fereastra. Acest proces tehnologic este realizat automat cu un echipament capabil să lipească simultan cele 4 colțuri ale unei ferestre. În acest fel, obținem un produs care respectă cele mai exigente caracteristici de calitate. Ferestrele care au trecut prin procesul de lipire prezintă urme de PVC în exces, care trebuie înlăturate. Acest proces tehnologic conferă ferestrei un aspect elegant și uniform. Fiecare fereastră este etanșată folosindu-se garnituri de cauciuc. Ultima operațiune în procesul de construire a unei ferestre constă în montarea feroneriei. Ferestrele au imprimate un cod de bare cu ajutorul căruia sunt urmărite pas cu pas până la terminarea fluxului de producție. Înainte de montarea feroneriei, este identificată fereastra și operatorul obține toate informațiile necesare despre tipul de feronerie pe care îl va folosi. Feroneria utilizată de Aplast este furnizată de compania GU din Germania.